Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca un joculeț care trebuie să facem cuțite unor oameni. Da, și nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe dacă vă place ceea ce fac. Să vedem ce cuțit trebuie să-i facem. Așa. Bine. Unde mai am? Așa. Mi se descarcă telefonul, dar nu contează asta. Așa, și să vedem dacă o să-i placă. Așa. Eu m-am jucat jocul acesta și știu să fac cuțitele. Am reclamă. Am avut o reclamă. 80%, bun. Mai mulți bănuți, hai să dau mai încet. Să facem un topor. Acum trebuie. Așa. Bine. Este. Este. Așa și gata toporul, cred. Gata toporul, da? Hai să vedem. Bine. L-am tăiat. Am tăiat aurul în două. Nu reclamă din nou. Gata. Nu vreau cadou. Acum trebuie să facem cheia. Da, și să spuneți în comentarii ce fel de jocuri vreți să mai vedeți la mine pe canal, chiar dacă vă spun de prea multe ori. Bine. Bine, haideți să terminăm și aici. Cheia gata. Așa, să vedem de fie. Îmi dă reclame. Tap to open. Bănuții, Sabina, bănuții. Dar nu știu ce să fac cu banii. Upgrade. Mai dau upgrade. Upgrade la maxim. Gata, am făcut și upgrade-urile. Și am terminat și la asta. Item new unlocked. Ok. Acum din nou. Să vedem. Așa. Mi-a ieșit bine cu toată părerea mea. Îmi place. Wow, cum arată. Dar nu vreau castelul. Vreau goldul. Mamă, cum l-a tăiat. Ups. Bine, și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Eu am fost Cosmin și ne revedem data viitoare. Pa, pa!